Făt frumos cel rătăcit de Petre Ispirescu. A fost odată ca niciodată. A fost odată o pereche de oameni muncitori de cum dă Dumnezeu. Toată nădejdea lor era într-o iapă cu care se hrăneau. Și ar fi voit și ei să aibă un copilaș, dar fu peste poate. Cercetară în dreapta și în stânga ca să afle niscaiva leacuri care să le desfacă făcutul stârpiciunei lor, dar parcă întâlnea toți surzi și muți. Nimeni nu știa să învețe ceva. Mai umblară ei ce umblară și la urma urmelor aflară despre un vrăjitor meșter care închega și apele. Creștinul se duse și la dânsul, îi spuse păsul lui și îi ceru leacuri. Vrăjitorul n-așteptă multă rugă și după ce se învoiră îi dete un măr. Din acest măr, zise el, să mănânce numai soția dumitale, dar bagă de seamă să n-apuce din el nicio făptură cu viață de pe lumea asta. Cât despre aia, n-ai grijă, răspunseră omul. Lasă pe mine, nu mi-ai dat mie mărul în mână? Acum să fii odihnit. Luând mărul, omul nu se mai gândea dar decât la bucuria ce o să simtă el și nevasta când s-or vedea împresurați de copii. Și cu gândurile astea ajunseră acasă și dete mărul nevestesei ca să-l mănânce, fără să mai spuie altceva. Ea primi mărul cu bucurie și după ce plecă bărbatul în treburile sale, se așeză pe pragul ușei, curăți mărul și îl mâncă. Iepușoara ieșise și ea din grajd și veni la stăpână sa, că era învățată la traista cu grăunțe. Negăsind nimic de ronțăit, luă și ea cojile de măr pe care le pădaseră stăpână sa și le mâncă cu multă poftă, ca pe niște trufandale. Nu trecu mult și atât stăpâna cât și iepușoara se simțiră a fi luat în pântece. Și după 9 luni femeia născu un copilaș de drăguleț, iar iepușoara un mânzuleț cingaș. Îndoită fu bucuria omului când se văzu și cu copil și cu mânz. Și fiindcă acesta se născuse odată cu fiul său, hotărâ ca nimeni să nu încalece pe dânsul, fără numai fiul său, când s-o face mare. Botezară copilul și îngrijiră de dânsul, ca unul la părinți. Copilul crescu și se făcu mare. Când era de 1 an, parcă era de 5, iar când fu de 5, parcă era de 15. Și de ce creștea, de aia se făcea mai frumos și mai drăgălaș. Dar rămite de învăța ca nealții pe lumea asta albă. N-apucă să auză de la dascăl ceva, că el învăța mai din adânc decât dascălul. Și astfel ajunsese de poveste. Unii zicea că știa carte până în glezne, alții zicea că până în urechi, iar alții până în brâu. De m-ar fi întrebat pe mine, eu le-aș fi spus că știa carte până în gât. Dar fiindcă nimeni nu m-a întrebat, iacă tac și eu din gură ca un pește și nu mai zic nimănui nici pis. Astfel, fiind într-una din zile, ce-i vine drăcosului de copilaș, că nu mai încălecă pe mânzul lui și mi-l dete călcâie, iar mânzul, care și dânsul crescuse și se făcuse un cârlănaș murdalnic,
de n-avea stâmpăr, o rupse da fuga cu băiat cu tot și duși au fost până în ziua de astăzi. Când prinseră de veste părinții că băiatul nu e, caută-l în sus, caută-l în jos, nu e. Ba mai în dreapta, ba mai în stânga, deloc. Mai încercă pe aici, mai cercetă pe dincolo, nici pomeneală nu era de el. Tocmai târziu, aflară de la niște drumeți că au văzut un băiețandru călare pe deșalate pe un călușel, care se ducea ca vântul. Ei ziceau că n-apucară să se uite după dânsul, ca de când se apucară să le spuie și peri din ochii lor ca o nălucă, ca și când n-ar mai fi fost. Îl plânseră părinții până când se istoviră și dânsii și ochii din lacrimi nu și mai uscară, dar în deșert, că fiul lor nu se mai întoarse. Pasămite ei, dacă s-au lăsat zburdălniciei lor și s-au văzut la câmp, nu s-au mai gândit în urmă, ci au întins la drum, zbenguindu-se și încurcându-se, până ce, când băgară de seamă, ajunsese pe niște tărâmuri necunoscute. Aci stătură să se mai odihnească și voind să se întoarcă, ei se rătăciseră. Nu mai știau nici pe unde veniseră, nici pe unde să se întoarcă. Atunci băiatul începu să plângă și să dorească de părinți. Mai cu seamă când s-a văzut singurel, el care nu era ieșit din casa părinților, începu să-l ia niște răcori de nu știa ce va să zică asta. Calul, dacă văzu așa, începu să-l îmbuneze, bacă o să facă cu tare lucru, bacă cealaltă. Până una alta își cătară un culcuș unde să rămâie peste noapte. Se odihniră și dormiră sub acoperământul cerului. A doua zi, nici tu masă, nici tu casă, băiatul începu iarăși să plângă și să voiască să se întoarcă la părinți. Cătară să-și găsească urmele pe unde veniseră, dar nu găsiră nici piculeț de urmă. Dacă văzu și văzu, calul zise: Stăpâne, am făcut o greșeală care nu se mai poate întoarce. Dă-mi voie să mă duc să caut vreun mijloc ca să ne căpătuim. Asta nu se poate odată cu capul, răspunse băiatul. După ce am mai ajuns pe aceste tărâmuri neumblate, prin pustietăți fără locuitori, să mă lași și tu singur? Singur nu poți sta, uite, nici o lecuță. Încinge-te cu frâul meu și când vei vedea vreo nevoie, scutură-l și într-o clipă sunt la tine. Eu mă duc să caut pe undeva, pe unde să ieșim la lume și cum să ne chivernisim. Calul, vedeți dumneavoastră, era năzdrăvan. Cu marea nevoință se dezlipi calul de stăpânul său. Umblă ce umblă și se întoarse numai decât. El vânturase văzduhul și cutreieraseră pământul, până nu apucase să-i se urască băiatului. Și întorcându-se, spuse băiatului că i-a găsit un loc unde să se bage argat. Îl și învăță ce să facă și cum să dreagă ca să argățească cu folos. Încălecă băiatul calul când auzi că are să-și găsească unde să se căpătuiască și porni ca vântul, precum și venise. Ajungând la niște zâne, făcu precum îl învățase calul. Cele 3 zâne, căci 3 erau ele, se cam codeau să-l primească, iar dacă stărui, se rugă
și se făgădui că o să fie harnic și credincios. Ele îl primiră. Așezându-se el acolo la zâne, băiatul se puse cu toată inima pe muncă și când era ceva de făcut mai greu sau mai anevoios, își chema calul și îi da ajutor. Calul, care nu știu de unde aflase taina zânelor, vezi că nu era el de florile mărului năzdrăvan. Spuse băiatului să fie cu mare băgare de seamă că în baia zânelor, într-un timp hotărât, are să curgă aur și atunci să apuce el înaintea zânelor să se scalde. Îi mai spuse să ochească prin polițele cu haine ale zânelor când îl va pune să deretice niște nuci pe care le avea zânele și le îngrijea ca pe ochii lor din cap. Băiatul făcu întocmai precum îl învățase calul. Într-o zi, când zânele se dusese la vânătoare, fără grijă, băiatul auzi în baia zânelor un susur de apă mai răsunător decât altădată. Temându-se, el chemă calul, care veni într-o clipeală de ochi. El cum văzut cele ce se petrec în baie, puse pe băiat de se dezbrăcă îndată și îl împinse în baie de se îmbăie. Când ieși de acolo, ce să vedeți dumneavoastră, cinstiți boieri? Părul i se făcu cu totul de aur și crescuse de bătea pulpele, încât nu te îndurai să-ți iei ochii de la el. Și luând și nucile pe care le ochise el, încălecă și pe aici se drumul. Cum păși pragul porții, începu casele a țipa, de ar fi deșteptat și pe morți din groapă. Auzind zânetele, țipătul se întoarseră acasă, numai cât ai zice mei. Ele văzură că lipsește argatul de acasă, spălăcitura ce mai rămăsese în baie unde se îmbăiase argatul și nucile ce lipseau. Nu mai zăboviră, ci se luară după dânsul. Cât pe aci să puie zânele mâna pe ei și fugi zânele după dânsii, ei fugi zânele după dânsii. Dacă văzu și văzu calul primejdia, întinse pasul la drum și începu a zbura ca gândul, până ce tocmai când era zânele să-i prinză, ei trecură de pe tărâmul lor și se opriră. Puterea zânelor până aici era, iar dacă văzură ele că le trecură hotarele, începură cu binele a se ruga de el ca să-și taie părul, să îl dea lor, dar băiatul le făcea cu bâz. Ele se rugară ca barimnucele cu hainele să le dea. Băiatul le arătără coltucul. Atunci zânele se rugară ca încaltea să le arate părul, să se bucure și ele de vederea lui. Atunci băiatul își răspiră părul, încălecă și zbură cu bividiul lui. Zânele se uitară cu jing la dânsul și, nemai având ce face, se întoarseră acasă și vorbiră între ele ca să nu mai bage arga străin la curtea lor cât or trăi ele. După ce ajunse pe moșia unui împărat mare, calul învăță pe băiat ce să facă. El ascultă și se duse de se băgă argat la grădinarul împăratului. Până a nu se învoi cu grădinarul, el își puse o bășică de vacă în cap, în care își ascunsese părul cel de aur. Grădinarul îl învăță cum să facă brazde, să semene flori, să le răsădească și să le îngrijească. Și îl luase la ochi, căci era spirit, știi colea cum trebuie omul, mână dreaptă, nu altceva.
Totuși, slugile din curtea împărătească îl numiră Cheleș. Și Cheleș în sus, Cheleș în jos, până ce îi rămăsese numele Cheleș. Grădinarul împărătesc îmbătrânise la curtea împăratului. El era om destoinic, cu frica lui Dumnezeu și cinstit. Slujba lui de căpetenie era să ducă în toată dimineața câte un mănunchi de flori la cele 3 fete care le avea împăratul. Îmbolnăvindu-se grădinarul într-una din zile, chemă pe argatul său și îi spuse să aleagă din florile cele mai frumoase atâtea câte să-i ajungă a face 3 legături de flori și să le ducă fetelor împăratului. Cheleșul se duse de culese flori și făcu 3 legături, una mai mare, alta mai mijlocie și alta mai mică. Pe cea mai mare, care era alcătuită din flori ce începuse a se trece și abia mai mirosinde, o dete fetei împăratului cea mai mare. Legătura mijlocie cu flori ce erau tocmai în floare o dete fete cele mijlocii, iar legătura cea mai mică, ce avea flori numai boboace, care acum se deschideau, o dete fete celei mici. Cum dete florile, o tuli de-a fuga și se apucă de lucru prin grădină. Fetele se mirară de aceasta și cu toatele se duseră la împăratul și arătară florile. Împăratul chemă pe grădinar să-i spuie ce noimă să aibă florile ce trimisese fetelor sale. Grădinarul se sperie când auzi că așa bolnav este chemat la împăratul. Iar dacă se duse cu inima tremurândă și auzi de la împăratul și retenia cu florile, el se dezvinovăți și spuse că bolnav fiind în acea zi, trimise pe argat să ducă florile. Chemând și pe Cheleș, el, dacă veni, se apropie cu sfială și răspunse: Să trăiți, luminate împărate, într-un mulți ani. Când am cules florile și am făcut acele mănunchiuri, n-am avut niciun gând rău, martor mi-e Dumnezeu, ci am dat fiecăruia din domnițe flori ce le arată care cum este. Și cum ai cutezat tu un cheleș ca tine să faci una ca asta? Atât m-a tăiat capul și m-a dus mintea, luminate împărate, atât am făcut. Măria ta judecă și fă ce e cu dreptul. Împăratul rămase pe gânduri. El, deși s-a întristat, dar mai mult s-a bucurat, că i-a aduse aminte ceea ce trebuia să facă el ca un părinte. Apoi trimise o pungă cu bani argatului. Acesta se duse și-i dete grădinarului, sub cuvânt că el nu știe ce să facă cu ei, ca unul ce are de toate de la stăpânul său. Nu trecu mult și, fiind o sărbătoare, împăratul cu toți curtenii și bătrânii împărăției merseră la biserică. Între bătrânii și credincerii curții era și grădinarul. Numai fata cea mică rămăsese acasă. Argatul, văzându-se singur, descinse frâul de pe lângă sine, scoase dintr-o nucă niște haine de aramă din cele luate de la zâne, se găti bine, intră în grădină, sună frâul și veni calul înșelat, dar neînfrânat, și punându-i frâul în cap, argatul încălecă și prinse a-și încurca calul prin grădină. Fereastra fetei de împărat celei mici da în grădină și ea văzut tot ce se petrecu. După ce strică grădina, argatul se duse ca fulgerul la biserică. Dete calul în mâna unui om ce sta afară,
ca să îl ție, și el intră în biserică. Aci merse înfipt la mir, se ploconi în dreapta, se ploconi în stânga și ieși afară. Toți cei din biserică se mirară de dânsul, până și împăratul zicea că nici el nu mai văzuse așa voinic frumos. Argatul de la grădinărie, cum ieși din biserică, încălecă și într-un suflet ajunse la grădina împărătească și descălecă și porunci calului să facă la loc tot ceea ce stricase. Calul se puse și numai decât îndreptă grădina și o făcu și mai frumoasă de cum fusese. Fata împăratului cea mică vedea de la fereastră și tăcea. Când se întoarse de la biserică, surorile cele mai mari zise cele mai mici: „Ce rău ai făcut de n-ai venit și tu la biserică, că a venit un tânăr îmbrăcat așa și așa, a făcut așa și așa și numai decât a plecat. De-au rămas toții cu ochii după el." Fata cea mică asculta și tăcea, dar grădinarul, când intră în grădină, stătu în loc și se miră. Apoi își închipuie el că poate de asta îi se pare grădina mai frumoasă, unde nu intrase de mult întrânsa. Peste câtva timp veni iarăși o sărbătoare și împăratul se duse la biserică iarăși cu toată curtea lui. De asta dată, fata cea mică se făcu bolnavă într-adins, rămase acasă și se puse la fereastră. Argatul de la grădinărie scoase de asta dată niște haine de argint, scutură frâul și încălecă pe cal, care le venise cât ai clipi, și iarăși, încurcându-l pe grădină, o strică și mai rău decât întâia oară și iarăși merse la biserică, făcu ca și de alt rând și se întoarse acasă. Porunci calului să dreagă grădina, care o făcuse încă o dată mai frumoasă decât era. Fata împăratului cea mică privea de la fereastră și tăcea. Îi spuseră surorile, îi spuse mumă sa, îi spuse tată său, de tânărul cel mândru ce venise la biserică și despre care nimeni nu știa de unde era. Ea asculta și tăcea. Mai trecut ce trecut și iarăși într-o sărbătoare mare, împăratul merse la biserică cu toți sfetnicii săi și cu toți curtenii săi, tineri și bătrâni. Și de asta dată, fata cea mică a împăratului se prefăcu că este bolnavă și rămase acasă. Între curtenii împăratului care merseră la biserică era și grădinarul, fiind bătrân, credincios și vechi slujbaș al împăratului. Argatul cel chipeș, dacă se văzu singur, scutură frâul și-și chemă calul. De asta dată scoase din găoacea de nucă rândul de haine cel de aur, se găti frumos, înfrână calul, ce venise numai înșelat, își lăsă părul de aur pe spate, încălecă și încurcă calul prin grădină, pe care o strică de tot, și apoi se duse ca și de alt rând la biserică. Merse la mir, se ploconi în dreapta și în stânga și ieși. Întorcându-se acasă, porunci calului de făcut grădina de 3 ori mai frumoasă decât era. Fata împăratului îl văzu și când ieși și când se întoarse și ceea ce făcu, dar tăcea. Când se întoarseră de la biserică, împăratul și toți cu totul spuseră fetei celei mici a împăratului minunea ce văzuseră. „Dacă n-ai fost și tu la biserică," îi ziseră, „să fi văzut cum a venit acel făt frumos străin cu părul de aur, ce mândru era când s-a plecat în dreapta și în stânga la toți cei din biserică
și cum a ieșit apoi, fără să bage pe nimeni în seamă. Fata împăratului se făcea că ascultă, dar rătăcea întrânsa și râdea înfundat. Vezi că ea știa ce știa. Grădinarul, dacă se întoarse de la biserică și văzu frumusețea aia de grădină, ce făcuse calul argatului, se tot feca la ochi și nu-i venea deloc să creează asta să fie grădina orba, și credea că a rătăcit prin altă grădină. Nu o mai cunoștea și văzând pe argat îl întrebă despre acea schimbare. Iar argatul își cerea iertăciune, spunând că el a făcut ceea ce învățase de la stăpânul său. Dar aminte când îl văzu împăratul, scoase și dete o pungă de bani grădinarului pentru că-i făcuse o grădină de ce nu se mai găsea ca asta nici la un alt împărat. Și mai trecând ceva timp, împăratul își aduse aminte de cele 3 monunchiuri de flori. Atunci se vorbi cu împărăteasa cum să facă să-și dea fetele la casele lor. Cum se află de această hotărâre împărătească, începu a veni pețitori de pe la fel și fel de împărați. Fetele, adică cea mare și cea mijlocie, își aleseră câte un fecior de împărat și se duseră după bărbații lor. Fata cea mică însă nu voia să se mărite cu niciun chip, ba să-i dea pe feciorul cutărui împărat, ba pe al cutărui. Așa zicea ea că nu-i place niciunul. Ce să facă bietul împărat? Se sfătui cu boierii și găsiră cu cale să stea fata într-un pridvor, cu un măr de aur în mână, să treacă toți fiii de împărat și de boieri pe dinaintea ei și pe care îl va plăcea să lovească cu mărul. Așa și făcură. Trecură fiii de împărați care veniseră împețit, dar ca să lovească pe vreunul, ba. Trecură și fiii de boieri mari ai împărăției, dar ca să lovească pe vreunul, nici gând n-avu. În cele mai de pe urmă trecură toți tinerii buni și răi din împărăție, și din boieraș și din prostime, și nici nu se uită la dânsii, fata ce sta cu mărul în mână. Trecând și argatul de la grădinărie, din întâmplare pe acolo, fata îl lovi cu mărul drept în cap. Fiii de împărat și de boieri rămaseră ca bătuți de Dumnezeu când văzură una ca aceasta. Împăratul zise că trebuie să fie o greșeală și pofti pe fiii de împărat și de boieri să mai treacă odată. Trecură toți cu totul și nu lovi pe nimeni. Zise și cheleșului să treacă. Și de asta dată tot pe el îl lovi. Împăratul nu se putea învoi ca să ia fie sa de bărbat un așa om prost și pofti pe toată adunarea să mai treacă odată, căci negreșit trebuie să fie o greșeală a fetei. Trecură și a 3-a oară și tot pe argatul cel cheleș îl lovi cu mărul fata împăratului. Atunci împăratul, neavând încotro, dete de bărbat fiesei pe argat, dar îi și oropsi, gonindu-i de la casa lui. Ei se duseră de la fața împăratului, care îi oropsise cu lacrimile în ochi și cu inima smerită, și aleseră loc de trai un bordei în care ținuse împăratul niște bivoli. Apoi, aducându-și aminte fata împăratului de ceea ce făcuse în grădină, îl îndemnă să-și cheme calul. Argatul, ginerele împăratului, făcu precum îi zise soția, chemă calul și îi porunci să-i facă niște palaturi sub pământ,
fără seamăn pe lume. Calul nu întârzie și le făcu niște palaturi înfricoșate. Nu se găsea la împăratul în casă ce se găsea în palaturile lor. Și bogății și scumpeturi și tot ce ai poftiți se găsea la dânsii. Și mai trecând câtva vreme la mijloc, se pomeni împăratul cu veste de la un alt împărat să iasă la război. Împăratul chemă în ajutor pe ginerii săi, feciorii de împărați, care și veniră și se lăudau cu isprăvile ce au să facă. Când veni vremea a merge la război, iată că se înfățișă la împăratul și Argatul, ginerele său, și ceru să îl ia și pe dânsul la război, că poate va tăia și el vreun vrăjmaș. Împăratul și ginerii cei mai mari îl înfruntară, zicând să îi lase în pace, să nu-i mai poarte și lui grija pe acolo. El stărui și împăratul se înduplecă și porunci să-i dea și lui o mărțoagă de cal și o rugină de paloș. Argatul încălecă voios și porni înaintea oștilor. Când ajunse la o locoviște pe unde trebuia să treacă, el înămoli calul și începu să-l bată ca să iasă de acolo, dar în deșert. Ajungându-l împăratul cu ginerii cei mari și cu toată oastea, trecu pe lângă dânsul, clătinând din cap, iar ostașii își dădeau coate și râdeau. După ce trecură și se depărtară de nu se mai văzură, Argatul scutură frâul și iată că îndată și sosi calul. Îi spuse ce avea de gând să facă și ceru povață. Calul îl învăță ce să facă când va fi dinaintea vrăjmașului. După ce luă în cap ce-l învăță calul, încălecă și porni și el. Ajungând la război și văzând pe ai săi încăierați cu vrăjmașii, tocmai când aceștia erau să dovedească pe socru său și pe cumnații săi, unde mi se ridică de 3 stânjeni deasupra oștilor și zbură drept la împăratul socrul său, îi tăie degetul cu inelul și îl luă cu sine. Apoi se lăsă asupra vrăjmașului și tăia în carne vie cu nemilostivire, întocmai ca un muncitor vrednic când trage cu coasa nemiluit. Iar când îl întețea vrăjmașul, calul se urca ca fulgerul în sus și se ținea bine de coama lui. Apoi, când se lăsa în jos, tăia cum știe el în legea lui să taie. Așa vezi, îl învățase calul. De 3 ori se urcase în sus, când năvălise vrăjmașul asupra lui, și de 3 ori se lăsase ca un vârtej asupra oastei vrăjmășești. La fiecare dată cădeau de-a stânga și de-a dreapta lui cu grămada și făcea uliți pe unde mergeam. În mai puțin de când mă apucai să vă povestesc, mormane de morți se vedeau pe unde trecuseră el. Așa spaimă grozavă băgă el în inimile vrăjmașului, încât prinse a fugi, iar el a-i goni și a-i tăia ca pe niște vite. Împăratul socrul rămase înmărmurit când văzu atâta vrednicie. După fuga vrăjmașului, el stătu locului și mulțumi lui Dumnezeu că le-a trimis pe îngerul său de a scăpa din mâna dușmanului care vrea să-i piarză și mai multe nu. Argatul, ginerele împăratului, după ce îl mântui, se întoarse înaintea lui, dete drumul calului său, încălecă iară pe mărțoaga ce-i dase împăratul și se chinuia a ieși din nămol. Împăratul se întoarse cu voie bună de la oaste și dând peste dânsul înămolit, încă noroi,
porunci la vreo 2 ostași să-l scoată de acolo. Și ajungând acasă, ginerele împăratului cel cheleș spuse nevestesei ce făcu. Ea se bucura din toată inima. Toată oastea vorbea de îngerul Domnului care le dăduse atâta ajutor și îl semuia cu străinul care venise la biserică. Însuși împăratul bănuia aceasta și ar fi dorit ca să-l mai întâlnească odată, să-i mulțumească. Dar ea de unde nu e. Mai trecând ce mai trecu, împăratul ajunse de orbi. Toți vracii se adunară și dădură leacuri, dar nici unele din buruienile lor nu-i dară îndebine. Vrăjitoarele puseră apă la stele și aduseră și descântaseră, însă tot ce punea la ochi mai rău îi făcea, dar mai bine deloc. În cele din urmă, un cititor de stele și vraci mare fu adus cu multă cheltuială din țări străine și acesta spuse că până când împăratul nu va avea lapte de pasăre de peste apa Iordanului cu care să se ungă la ochi, nu-i va veni văzul. Atunci puse împăratul oameni să strige prin toată împărăția că cine se va găsi să aducă lapte de pasăre de peste Iordan, acela și știe cu bună credințare că va dobândi cal împărătesc și jumătate din împărăție. Dar strigară de surda, căci nu se găsi nimeni care să se însărcineze cu această slujbă. Ginerii împăratului cei mari, dacă văzu așa, se legară că ei vor aduce lapte trebuincios și încălecară pe cai buni împărătești, luară cu dânsii slujitori și bani. Umblară ei, căutară și nu putură afla ce căutau. În cele din urmă dete peste un înșelător, care le dete lapte ca tot laptele și le luară și o mulțime de bani. Ei se întoarseră cu bucurie la casa soprului lor. În aceeași vreme și ginerele împăratului, Argatul, plecă după lapte de pasăre. El scutură frâul și îndată și veni bividiul lui. Îi spuse ce voia și calul îi răspunse: „Ce e mai lesne, stăpâne, căci acolo locuiesc și eu?” Încălecă și porni. După ce ajunse, lă lapte de pasăre de peste râul Iordanului și în câteva zile se întoarseră acasă, cam totodată cu cumnații săi. Aceștia merseră la împăratul, îi aduseră lapte de al lor, cu care dete pe la ochi împăratul și rămase ca întâi, orb ca toți orbii. Nu-i folosi nimic. Merse și Argatul și aduse și el lapte, dar adevărat lapte de pasăre de peste râul Iordanului. Împăratul nu prea voia să se dea pe la ochi. După stăruința împărătesei și a sfetnicilor, se înduplecă și se unse. Cum puse la ochi laptele acesta, băgă de seamă că vede ca prinsită. Mai de odată văzu ca prin ciur. Când se unse și a treia oară, văzu luminat ca toți oamenii. Împăratul iertă pe Argat de fapta lui de mai înainte. Ginerele său cel mic, dacă văzu așa, rugă și el pe împăratul să vie să le vază locuința. Împăratul se înduplecă și merse. Când ajunse acolo, ce să-i vază ochii? Ce nu era în palaturile lui, în locuința ginerului său cel mic? Văzând mirarea de care era cuprins împăratul, ginerele său cel mai mic se încumetă și zise: „Eu sunt, mărite împărate, cel ce a venit de 3 ori în biserică.” Împăratul
aruncă țintă ochii la el. Eu sunt cel ce ți-am făcut grădina cea frumoasă. Împăratul parcă nu-i venea să crează spuselor lui. Eu sunt, mai zise, cel ce v-am scăpat în război din mâna nelegiuiților, ce se sculaseră să te răpuie. Împăratul rămase stâlpit de mirare, apoi, mai viindu-și în fire, zise, cum poți dovedi zisele tale? Atunci ginerele său cel mic ieși afară, scutură frâul, scoase hainele de aur din găoacea de nucă unde le păstra, se găti frumos, își lăsă părul pe spate, încălecă pe cal și, arătând împăratului degetul cu inelul lui, iată, mărite împărate, dovezile ziselor mele. Și începu a încurca calul prin curtea împăratului. Părul său cel de aur și hainele cu care era îmbrăcat strălucea ca soarele. Împăratul, uitându-se la dânsul, tot punea mâna la ochi, făcându-și umbră. Vezi că se temea să nu orbească încă o dată. El lăudă pe fiesa pentru că își alesese un asemenea bărbat. Și ai fi putut oare crede, dumneata, tată, răspunse fata cea mică, că aș fi putut să-mi aleg de bărbat pe unul care să facă tatălui meu împărat rușine în lume? Atunci împăratul și bătrân fiind, se coborâ din scaunul împărăției pe care se urcă ginerele său cel mic și împărățiră în pace și în liniște până ce trăiră, iar eu încălecai pe oșea și vă spusei povestea așa.